România în timpul celui de-al doilea război mondial. Știați că în istoria militară a României au fost trei mareșali: Constantin Prezan, Alexandru Averescu și Ion Antonescu. Pierderile teritoriale din 1940. Pe plan extern, politica României s-a dovedit în deceniul al patrulea neadaptată la realitățile europene și mondiale. Situația internațională s-a deteriorat constant în anii 30, ca urmare a politicii agresive a statelor revizioniste, Germania, Italia și Japonia. În paralel, democrațiile occidentale, Anglia și Franța, au dus o politică de conciliere și au permis reînarmarea germană. Pe parcursul acestei perioade, regele Carol a întreprins vizite la Londra și la Paris, încercând să obțină sprijin pentru a rezista avansurilor germane care vizau petrolul românesc. Discuțiile regelui cu Führerul, Adolf Hitler, nu au fost concludente, acesta păstrându-și rezerva privind un eventual conflict româno-maghiar. Întors în țară, regele a dispus lichidarea liderilor legionari, inclusiv a lui Codreanu, ceea ce a nemulțumit și mai mult Berlinul. La 23 august 1939 s-a semnat la Moscova tratatul Ribbentrop-Molotov, prin care URSS și Germania își împărțeau zonele de influență în Europa de Est. Războiul a început la 1 septembrie 1939 prin atacarea Poloniei de către Germania, iar România s-a declarat neutră. Rămasă fidelă garanțiilor anglo-franceze și bazându-se pe alianțele regionale inoperabile, precum Mica Înțelegere și Înțelegerea Balcanică, România s-a găsit în vara anului 1940 singură și izolată în fața Germaniei naziste, care domina continentul. În iunie, Franța capitula, iar Germania devenea principala putere europeană și putea acționa discreționar. Pentru România, momentul scadenței sosise. Conform tratatului de neagresiune, URSS a trimis un ultimatum României cerând evacuarea Basarabiei și a nordului Bucovinei pe 27 iunie 1940. România a cedat și regele a încercat o reorientare a politicii externe către Germania prin renunțarea la garanțiile occidentale și formarea unui guvern pro-german condus de Ion Gigurtu. Condițiile puse de Hitler includeau însă soluționarea conflictelor teritoriale cu Bulgaria și Ungaria. Tratativele cu bulgarii de la Craiova s-au încheiat rapid prin cedarea Cadrilaterului, Dobrogea de Sud și revenirea la granița din 1913. Totodată s-a realizat și un schimb de populație. Totuși, negocierile cu Ungaria au eșuat și s-a ajuns la arbitraj germano-italian. Prin dictatul de la Viena din 30 august 1940, România ceda Ungariei partea de nord-vest a Transilvaniei cu o suprafață de 43.000 de km² și o populație de 2,6 milioane de locuitori. Per total, în vara anului 1940, țara noastră a pierdut aproximativ 100.000 de km² și 7 milioane de locuitori, adică o treime din teritoriu și din populație. Supus presiunilor interne și externe, regele Carol al II-lea a abdicat și a încredințat toate puterile generalului Antonescu. Regimul antonescian de dictatură militară. La 4 septembrie, Antonescu este numit prim-ministru. El a dizolvat parlamentul și a suspendat Constituția din 1938. În noul guvern condus de general au intrat și legionarii. Aceștia erau oamenii germanilor. Antonescu a devenit conducător al statului, în vreme ce poziții cheie din guvern au fost rezervate lui Horia Sima și altor lideri legionari. Noul regim de cooperare era mânat de contradicții între general și legionari, dar s-a trecut la eliminarea separării puterilor în stat, anularea unor drepturi și libertăți, desființarea instituțiilor democratice și încurajarea naționalismului și a antisemitismului. Legionarii, care doreau toată puterea în stat, au recurs la asasinate politice, cum ar fi uciderea lui Nicolae Iorga și Virgil Maggiaru. Între 21 și 23 ianuarie 1941, legionarii care mizau pe sprijinul germanilor au organizat o rebeliune încercând să provoace o răsturnare a guvernului Antonescu. Hitler totuși avea nevoie de liniște și ordine în România în perspectiva războiului cu URSS și l-a sprijinit pe Antonescu. Rebeliunea a fost înfrântă, iar liderii legionari au fost transferați în Germania. După evenimentele din ianuarie, Antonescu a format un guvern de tehnocrați, specialiști și militari. Statul era monarhic teoretic, dar regele avea un rol decorativ, puterea revenit lui Antonescu, care conducea prin decrete legi. Antonescu a instaurat un regim autoritar în care deținea puterea legislativă, executivă și controla justiția. El putea numi sau concedia orice funcționar și dirija totodată politica externă a țării. Deciziile luate includeau militarizarea întreprinderilor, controlul puternic al statului în economie și interzicerea prin legea sindicatelor și a organizațiilor politice. S-au luat unele măsuri moderate cu caracter antisemit, dar generalul nu a permis aplicarea soluției finale cerute de Hitler împotriva evreilor.
Pe plan extern, România a aderat la Axă în noiembrie 1940. Cu o lună înainte a ajuns în România misiunea militară germană și primele trupe ale Reichului. Toate aceste decizii au fost luate în vederea războiului cu URSS din 1941. Antonescu a angajat România în acest război pentru recuperarea teritoriilor pierdute în 1940. Participarea României la război. Pe 22 iunie 1941 a fost declanșat atacul Germaniei și al aliaților împotriva URSS. Trupele române au participat până la sfârșitul lui iulie la eliberarea Basarabiei. În urma acestui succes a fost promovat la gradul de mareșal. La solicitarea lui Hitler, armata română a continuat operațiunile peste Nistru, în adâncul teritoriului sovietic. Au urmat lupte grele la Odessa și apoi în Ucraina și Crimea. Până în vara lui 1942, România s-a găsit în război contra Națiunilor Unite, adică împotriva Marii Britanii și Statelor Unite. Campania din 1942 s-a încheiat dezastruos prin bătălia de la Stalingrad, unde au fost pierduți 150.000 de ostași români. În 1943, armata română a dus lupte înverșunate de rezistență în fața ofensivei sovietice în Ucraina și apoi tot mai aproape de granița țării. În condițiile în care devenise evident că Germania va pierde războiul, s-au inițiat negocieri secrete cu aliații care însă nu au dus la niciun rezultat. La 20 iunie s-a format Blocul Național Democrat, format din PCR, PNC, PNL și PSD, care își propunea înlăturarea lui Antonescu și încheierea unui armistițiu cu Națiunile Unite. Acest lucru a fost posibil în condițiile în care ofensiva sovietică de la Iași a rupt frontul. Mareșalul a fost arestat împreună cu ceilalți membri ai guvernului, ceea ce a marcat întoarcerea armelor împotriva Germaniei și alăturarea României la coaliția Națiunilor Unite. S-a format un nou guvern condus de generalul Sănătescu și s-a transmis proclamația regelui Mihai către țară. A fost reintrodusă Constituția din 1923, iar armata română a participat alături de Armata Roșie la eliberarea teritoriului național de trupele germane, urmând apoi să continue luptele în Ungaria, Cehoslovacia și Austria. Prin armistițiul cu Națiunile Unite din 12 septembrie 1944 se consfințea ocuparea țării de către armata sovietică. Idei principale. În vara anului 1940, România a suferit pierderi teritoriale grave, Transilvania, Basarabia, Bucovina de Nord și sudul Dobrogei, în favoarea vecinilor ei. Regele Carol a abdicat și s-a trecut la un regim de dictatură militară a generalului Antonescu, întâi cu legionarii, apoi după ianuarie 1941, fără ei. Generalul, apoi mareșalul Antonescu, a angajat țara în război cu URSS, încheiat cu un eșec. Ca urmare, opoziția din țară a dat o lovitură de stat, l-a arestat pe mareșal și a încheiat un armistițiu cu Națiunile Unite. Întrebări. Care au fost pierderile teritoriale suferite de România în vara anului 1940? Care erau prerogativele generalului Antonescu în funcția sa de conducător al statului? Din ce partide era format Blocul Național Democrat?